Mama versus tata când te prind că fumezi 8. Mama. Auzi. Spui și mie de când fumezi, mă! Îți spui și mie de când fumezi? Mamă, dar nu am fumat, nu era ceea ce pare, nu știu, iese fum, ia foc casa, nu mă bate, te rog, mă bate. Cum nu, mă, că te-am văzut cu țigara în gură? Băi, dar ție chiar nu ți-e rușine, mă? Ție chiar nu ți-e rușine, mă? Vino încoace acum că te pare acum, bă, fete acum. Vino încoace că te pare, nu te vezi acum! Părinții mei nu s acasă, poți să fumezi liniștită. Costele, du-te, Costele, la feșorul tu, ia cureaua și du-te la feșorul tu, că ăsta fumează. Pute toată casa fum. Ce dracu face ăla? Fugi! Dar hop, bă, femeie, ce ai luat-o razna? Și ce dacă fumează? Lasă să fumeze. Ai zis că fumează, ha? Ai zis să-l bată? Hai că-l bată acum, asta nu știu ce dracu-l bată acum. Ui! Băi, deci ce faci aici? Îmi spui și mie ce faci aici? Bine, mă jucam. A, te jucai? Deci te jucai, nu? Aha. Ar trebui să mă joc și cu tine. Ia să se arătă și nu tu merge cu tu creasa. Mă, de când fumezi? Mă, de când fumezi, mă? Mă, de când fumezi, mă? Mă, de când fumezi, mă? Mă, de când fumezi? Mă, du-ți morții, mă, de când fumezi, mă? De când fumezi? De când fumezi? Tu la melacu. Cum să fumezi? Ha? Cum să fumezi? Mai vezi pe mine să fumezi? Mai vezi pe mine să fumezi? Ia să... Mai dau în tine. Cum ai văzut pe mine să fumezi? Așa ceva. Ia-ți-a mea.